Salut! V-am mai făcut un unboxing la Sicriu, deci nu o să fie primul unboxing pe care îl vedeți, o să fie al doilea de la Alex & Co. Am promis data trecută că o să fac un unboxing la un Sicriu mai special. Nu o să fie unboxing la Sicriu pe care l-am promis, o să fie mai special, părerea mea este. După cum vedeți, aici am un Sicriu lansat anul trecut în toamnă, poate. De fapt, nu din coincidență a fost lansat în toamnă, pentru că este un pic cu o tematică de toamnă, dar cu două înțelesuri. Deci e căderea frunzelor, Sicriu, terminarea vieții, lumea înțelege. Da, unboxing-ul, că despre asta era vorba. Al doilea unboxing, pentru cei care prima oară văd un unboxing la un Sicriu, să nu se sperie, nu e nimeni înăuntru. Și la cartier viu. Evident. De obicei, sicriile la Alex & Co așa sunt ambalate în celofan și folie cu bule, ca să nu pățească nimic la colțuri. Sicriul de la trecut, dacă țineți minte, era o lată care se deschidea în două părți. Acesta este un sarcofag. Este sicriu cu umere, adică, de fapt și de drept, primele sarcofage au fost făcute în vremea Egiptului antic, după forma omului, s-a mai modificat un pic și a rămas ideea asta de umeri, deci două colțuri de umeri, sicriul 6 colțuri. Se folosește în general la catolici, foarte mulți catolici și ortodoxi folosesc genul ăsta de sicriu. Pot să fie și ieftine și scumpe, nu vă luați după prețuri în funcție de geometrie. Bun. Începem să vedem culorile speciale pe care le avem la Alex & Co. Acesta noi îi spunem rose gold. Nu este neapărat rose gold. Este un gold spre arămiu puțin, metalic. Ca să se potrivească, după cum v-am spus, cu frunzele de pe capac. Pe placa de capac sunt imprimate niște frunze, pentru că asta este tema. Căderea frunzelor, terminarea vieții. În ton cu culoarea sicriului avem șildurile maro și mânerele maro din metal, aduse din Italia. Și interior de ortodox, cum se poartă în România, care vine până peste șipca de sus. Sicriul nu este ca cel dinainte, cum bănuiesc că deja sunteți obișnuiți, nu se deschide cu balama, se ia capacul cu totul. De obicei și la mormântări, cât de morbid sună la mormântări, se pune acolo. Și aici este gol. Tada! Bun, interioare, avem o grămadă de interioare, în asta am ales să punem unul un pic mai creț, așa. Cam asta e tot. E rose gold, e frumos, e în temă, nu e iPhone.